Bună ziua, astăzi vă voi arăta cum se face o mapă în Minecraft. Prima mapă este asta care arată doar ce este pe ea. Și a doua este asta care arată și în ce direcție te duci. Ca să aflați cum să le faceți pe astea două, vă trebuie hârtie și un compas. Crafting table. Ca să faceți mapa doar care vă arată ce este pe ea, dați pe doar asta cu hârtia. Iar ca să faceți mapa care arată și unde mergeți, dați pe asta cu compasul. Iar asta e asta cu... doar că vă arată așa. Și asta este cea care vă arată pe unde mergeți. Adică eu merg încolo. Și acum, dacă vreau să pun un bloc, ceva, block of gold, undeva pe aici, ceva, să vedem dacă arată. Arată. Și asta care este cu... pe unde vă arată unde mergeți, cam, nu știu, parcă e mai bună, pentru că dacă ești pe altceva, de exemplu, nu știu, nu ești pe lume cum sunt eu, ești pe lume de aia normală, arată mai multe. Dar când ești pe asta, nu prea. Adică pentru asta e mai bun. Acesta a fost episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Eu am fost Maria's Vlog și la revedere!